Bună seara, prieteni! Bună seara, prieteni! Bine ați venit la noi pe YouTube. Este un cont acum deschis, nou. Asta este contul deschis nou. Vă rugăm să vă abonați și la contul nostru de YouTube. Vorbește și tu. Hai să facem o prăjitură, prieteni. Acum facem o prăjitură de casă. Prăjitură de casă cu ouă, tot de casă. Nu cumpărate ouă. Uitați-vă, ouă frumoase de casă. De la găini, sunt proaspete. O să le separăm albușul de gălbănuș. Facem un blat. Un blat de tort. Și îl facem din 8 ouă. Să iasă un pic mai mare. Blatul. Că mic nu ne ajunge mai micuț. Vrem un pic mai mare. Un blat de ouă. Făcut cu bine, făcut frumos. Dați-vă, prieteni, separăm ouăle, gălbenușul de albuș. Mamă, că bă gălbenuș. Ia, dar pune-te tu aici, că nu pot să filmez. Pleacă. Pleacă fără. Totodată fricoancă. De ce vorbești în românești? Vorbim și românește să ne audă prietenii. Deci 8 ouă. Ia La să 8 vedem cum ouă, arată. gălbenușurile de albuș. Uitați-vă, prieteni, 8 ouă. Așa. La 8 ouă băgăm 10 linguri de zahăr. Să fie mai dulci. Normale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 10 lei. și un praf de sare, dar eu bag un pic de sare, nu multă sare. Și acolo le bătem până ea să mișcă. Cum să facă? Sunt ouă de proaspete de găină. Numai ce le-am luat din privar.
Uitați-vă, prieteni, cum s-a făcut. Deci nu mai cade din castron. L-am bătut bine. Bine, bine. Foarte bine l-am bătut. La nușul de ou. Sunt 8 ouă, 8 de ulei. 3, 4, 6, 8. Nu așa pline. Nu trebuie nici pline, normale. Asta nu e frișcă. Da? Nu, da, cât și amestecăm un pic uleiul, un gălbenușul, normal așa trebuie să arate albușul și gălbenușul. Și imediat gândurile la mister. Luăm un pic de pe el. Băgăm un zahăr vanilat într-un litru. Băgăm și esență. Ia că a venit tata. A venit? A fost la... Cred că el este. Dar s-a dus la mecanic. Să-și pună plăcuțele la mașină. Trebuie să pun cu lingura. Punem așa. Și mi lasă un pic. Esență. Așa. Da, ce miroase de fain. Acum punem făina. E și gustă de sânță. Nu! Ce ai, fată? Nu! Tot pe și Ce? Am mă zic. acum punem făina. La... Da, făină. Evangela. Faci mai ești în alb. Rapid. Mi-e foame. Iată, mi-e foame. La 8 ouă, băgăm tot 8, că e simplu. Tot 8 linguri de făină. 1, Papir! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mai mult băgăm. Tot 8. Pică de aia să joacă cu fideaua în mână. Dar îți deveni foame. Vrea să-și facă o supă preparată. Rapidă. Să zic eu. O supă rapidă. Ola, ole. Ia pe la buchet și cu pecenii de pistilul băi. Stai. Pe la buchet.
Așa, prieteni. Acum, eu nu am tavă Și unde e? și pun într-o crăticioară. Să se... Bine, ai, dar vrei tu un tau zona aia. Vreau eu că e mai groasă. E și mai Are, groasă. dar nu vreau să fac în ea. Nu, e mai bine cu asta. E mai groasă și se frige mai frumos în ea. Și vă arăt și blatul cum arată după ce se frige în olicica Dar e asta. asta mai aparte. Să vedeți și voi cum se face de frumos și să frige frumos. Cum să faci? Să frige frumos, foarte frumos în oala asta, mai fript în ea. Tava de aluminiu e prea subțire Eu română. și nu-mi place cum se frige. Dar vorbește și tu mai tare. Uite că să... Așa pot eu să vorbesc mai încet. Nu ca la Bonica. Eu nu pot să vorbesc de tot tare, tare. Acum am treabă, Denisă. Uite, Denisă. Am... Așa. Am și făină, ulei și făină. Nu vreau cu folie, că am și folie, dar nu vreau cu folie. Mai bine îmi place cu ulei și făină. Uitați-vă cum e aluatul. E frumos aluatul, s-a făcut bine. Să o băgăm la cuptor. Un pic la cuptor. Focul foarte încet, că e blatul prea... Gros, așa să spunem. E prea bine făcut, e bine făcut blatul. Iată că le clibite. Unde sunt clibitele de Lisa? Aici. Ia că am iusit. Hai să vedem. Revenim. Revenim, prieteni. Prieteni, am revenit. Uite cum s-a ridicat de sus. Uite cum este. Mai trebuie un pic, Un pic. că mijlocul nu e. Încă nu e gata mijlocul. Mai lăsăm un pic. E destul de mare. S-a ridicat mult. Încă mai trebuie să se Și ridice. încă mai lăsăm un pic. Mai lăsăm un pic. Și în timpul ăsta dați-vă încă o supă, că repede. Să ne foame. Arăsăm. Ia că se arde asta, masă. Gata? Da. Și a adus și o făcăriță. Și o curcuriță, zice. Da. Curcuriță cu supă. Până o văritură. Am revenit, prieteni. Uite cum s-a copt blatul în oală. Uite, prieteni, nu în tigar, în tavă. S-a făcut frumos. Cum dormim? Uitați, facem un pic de curățenie. Să facem un pic de curățenie. Pe Darius să luăm foamea. Pe Darius. Și ne vin un pic de pomidor. Ștergem masa. Uite așa, prieteni. Să vedem cum s-a fript și cum s-a rumenit de frumos. Uitați-vă. Nu s-a lipit. Uite, nu s-a lipit, nu s-a lipit pe oală. Uitați-vă, prieteni, și atât de bufos. Uitați-vă. E foarte pufos, e cald acum. Uitați-vă pufos. Ce cald. Ce cald. Uitați-vă, Ce cald. Ce cald. foarte frumos făcut. Acum lăsăm să se răcească și facem budinga, crema și
și îl umplem. După ce se răcește. Îl lăsăm un pic la fel. Asta, prieteni. Hai, chidem o firă. Chema la o... Anta țruța, scârbosul osan. Chidem o firă. Tu, bunică, ce faci? Ce stau? Stau, doar nu nimic. Nu stau. Ce trebuie să nu zic ce spun eu, Spune și este, tu la stau. prieteni să se aboneze. Se aboneze la canal Țar, de ușor. YouTube. Anca de la Paris. Da, prieteni, abonați-vă și la Anca de la Paris. Da, ea Să acum facă e și ea în stand-by. urmăritori, cum am făcut și eu, prieteni. Și abonați-vă cât de mult, prieteni, pe canalul ei de YouTube. Să vă luați trepied. Ce ăla? Ce e ăla tripied? Noi nu avem vină la tripied. Nu e avem ăla. Adică ce face ăla? Filmează. Tripiedul ăla. Filmează. Atâta? Da. Nu fac și puțin dacă nu mă filmează. Puțină treabă faci. Trebuie să facă mai multă treabă el. Mie somn. Mai nimic nu utiliza. Anca de la Paris. Anca de la Paris, ea se pregătește, ea de când a venit din Franța, mai mâncare mâncăm. Acum mai tot cu altul. Nu știu ce are ea, prieteni. Ea știe să pregătească, eu nu știu, nu le am cu așa ceva. Să dau un glas, o ucrainesc pe Să vă arăt la altul care l-a făcut. cum e afară. Uite, Trebuie să-l se oprim, face lasă-l. un blat. Da, Uite, foarte pufos. frumos. Uite. Și foarte pufos, uite. Și îl dai acum cald sau mai îl lași? Mai las un pic să se răcească. Până să răcește și crema. Uite. Asta e blat frumos. Trebuie să-ți arăt, Bilan. Pune-mă. Să facem Ia să filmez cu două telefoane. Hai mă, lasă. Nu vrei? și siropul. Până să mai răcește blatul, că blatul e cald. Am treabă cu dai. Să vă bată pe Darius, să-l primeze pe Darius, și Darius să băgă în apă. Ia să vedem cum a ieșit frișca. Uite la la moderat. Las că e bună. Noi suntem țigani și vorbim mai mult pe țigănește decât românește, că așa ne-am învățat, așa suntem noi, țigani. Mai mult pe țigănește vorbim limba noastră. Și foarte mult ne încurcăm. O să răspundem în românește, mai mult pe țigănește.
Așa am fost crescuți și așa am vorbit în concim, pe țigănești. Punem sare. Sare, da, sare. Zahăr. Zahăr. Să se topească, să facem siropul. Zahăr hars. 2, 3, 4, 5 linguri, arăsă, nu? 5, hai 6, să fie un pic mai siropat, că nu ne place nici așa să fie uscat. Să aibă un pic de sirop mai mult. Se face foarte simplu un tort. Un tort se face foarte simplu. Doar mie îmi place partea asta. Cu topitul. Să se topească zahărul. Cereale cu lapte. Cereale cu lapte. Și învârtim așa în oală până se topește. Până se topește zahărul. Uitați mie că se bine un control. Nu, așa îmi place mie. Îți dai așa cu lingura în oală. Da. Nu e neapărat să dai cu lingura în oală, care Da. e focul mic. Da, dar mie îmi Se place. topește repede. Foarte repede se topește. N-ar trebui să dai cu lingura în oală. Așa, Darius, la baba. Da. Uitam și eu. Am revenit. Uite, tăiem blatul, dar pagina de aia. Am să și India. Oh! Deci doare Spatele, doare spatele. doare vârtica. Acum tăiem. Să siropăm. Până o și merge mai și mara mea frișcă. Ota și mândru. Am făcut și siropul de zahăr. Pune-mă și mie un par de apă. Darius. Gata? Gata. Foarte. Hai, că crenitul... Nu vreau să fie. Acolo, mai gata și tu? Da, dar știi cum o cheamă? Cum? Anca de la Paris. Ei, Baba tot Ioana Godo, baba l-a pus numele ăsta. a păsut pe Anca de la Paris. Deci baba a făcut așa. Eu am pus Anca și Elvis de la Strehaia. Anca de la Cotoroia. Dar cred că pun pe telefonul cel mare, că nu are magazin Play ăsta. Asta ce am făcut, dar unde e telefonul al mare? Cotelul ăsta, dar și eu să ne pizza, adică că mulul. Pune... Nu-i telefonul, că aș bea. Și bananele. Bă, bun, hai, și ai învățat-o cum să posezi acolo. Nu, o văd după aia. Că n-are cap cud, nu pot să iau că n-are magazin Play. Asta gata autocătorii. Bă, vorbești pe românești, nu pe țigănești. Voi, prieteni, nu vă supărați că noi mai mult pe țigănește vorbim. Că noi suntem țigani și ne-am învățat țigănește. Și în... Aia e toate alea. Toate ăștia bananele. Cam tulișine, cam un pic prea groasă. Lasă așa, ce vrei să nu se simte? Așa. Noi am făcut un sirop de zahăr ars. Le-am arătat să-l siropați cu lapte, cu ce vreți voi. Trebuie să-l siropați și cu lapte. Acum, în modelul ăsta nou, se siropează cu și cu cafea și cu suc, am văzut, cu cola. Dar mie nu-mi place cu suc cola. Eu vreau ceva să fac așa mai bun. Zahărul ars. E mai bun. E mai bun că miroase ca caramela. Nu e cum e sucul sau cafeaua. Sunt mulți care fac cu cafea sau cu lapte. Cum preferă. Fiecare cum știe. Deja Darius a furat o banană. Deja a luat-o la fugă Darius. A furat Darius o banană.
Adu și mie un chiare. Bine că aia potocătoria numai tras direct. Punem direct de Da, potocătorie. dar nu am loc. Nu ai loc? Pune aici pe masă. Da, nu e. Uite, prieteni, și... Ce-și doare să spune un pic? Mămărița, vorbim. Hai mult, o Darius. Așa de drăguțe, mă, mult, da? Mă duce Darius și degeaba. Nu are ce să facă Darius. Uite, mănâncă el. Nu mai pun pe tort, o mănâncă el așa, singur, goală. Așa e bine? Așa. Am un cuțit mai mare. Și cuțitul ăsta îl iubesc eu mai mult. Dacă e mai mare și Dar mai aveți multă și treabă. paletă de aia care mergea așa. Avem și paletă de aia, dar nu vreau paletă, mai bine fac cu cuțit. Așa m-am învățat eu cu cuțitul și așa fac. Așa mi s-a făcut mie. Ne dăm două banane. Să plec. Gata, Darius, că făleam cu banana. Ăsta mai mâncat o banană și tu mai pune de acolo de pe tocător. Să văd. Gata, Darius. Gata că te doare burta și n-ai unde să dai capul. Mi s-a luat. Dar sunt tari, rău. Vierzi, așa le-am luat de la 2 pași. Termin seama, Darius. Vierzi seara. Stai un pic. Să mai pun și eu aici și la urmă mai... Nu știu dacă ne ajunge banana asta. Am pus mai puțină de asta, trebuia să pun un pic mai multă. Ducea ciopăr. Uite când bag aia. Cu lingura bagă Denisa. Denisa direct cu lingura bagă. Da. Și Darius trecut la... Dacă te dădea burta, Darius, să te văd atunci cum zbieri. Gata, Darius, termin seara. Darius. Gata, mami. Eu iau de pe lingură. Era bun. Uite, apare de n-ai să mai topu tortul. Nu mai am ce să mai pun pe tort. Dacă ei tot... Mănâncă. Dacă tot mănâncă, să văd la urmă ce mănâncă așa, blatul singur. Așa să mănâncă. Fără... Că Fără pui vegetă pe el. un vegetă și sare. Ca la mâncare. Așa vede, Nica, să-i pună vegeta, auzi, pe blat. De tort. Hai, toacă Denisa. Toacă. Mai toarcă. Uitați-vă, e simplu, prieteni, să se facă un tort. Cine știe să-l facă, e simplu. Nu e greu. Și nici nu intră mult de la el. Și nici nu constă mult. Face tortul, să fie un pic mai zămos, mai siropat. Nu știu dacă mai e totul să fie uscat. Așa e bine. Uite așa. Da. Te-a vorbit și tu cu prieteni, spune, povestește că o să mergi în Franța, o să filmezi Parisul. Da, până o să merg în Franța. Mai e. Mai e până mă duc eu în Franța. Băstăr kiloandă ca îngălem cu acoletul. Nici nu mai e cu
la inima. Aia la arabe. Deci indiana ca doar cu țapă. Bag un pic mai mult. Ca să aibă O, și ce ce să are mănânce. problem să ai pe la geapai. Acum ca și ea, înainte. Sara n-a mai venit deloc încoace. Merg după Sara, prieteni. Deloc n-a mai venit Sara. Că n-am mai adus-o Larisa pe Sara. A fost și cald. Și nu mai am văzut Sara pe căldură. Denisă! Nu e problemă. Prieteni, am revenit cu tortul. Și a ieșit tortul frumos și acum mâncăm în numele Domnului Iisus, că mănâncă copii. A venit și Păneluț, ia mâna aia de acolo ca să te văd. Prieteni, mâncăm tort. Da, Tort noapte, ne facem purcei. ne facem, chiar că ne facem purcei lași. Închide suta. Păi să merg de muncă, că sunt dos. Alo? Dacă am pus cobotole la cobotole de măci. N-ai ori aia, tu nu Da, ce faci multe pe trotineta aia? Aha, să vadă tortul, hai. Arată lumina aia pe pe tort. tort. Ai. Aici e de frumos. Ce aia Denisă? Ce înseamnă aia? Lumină. Păi de ce? Ca să se vadă acolo, pe întuneric. Dacă te Ia fac uitați de cum aia. iese fumul din ea. Este fum din tort. Ah, ia să fum. Fum, iese fumul, iese. E ploaie acolo unde a plouat. E ploaie. E ploaie acolo. Aici e soare. Acolo e ploaie. E frățica aia. Eu mă duc că plouă acolo. Aha, vremuri grele. Unde arăt pe hotel trotineta? Ia Darius. Ia arată Darius, ce tai tu acolo? Nu, eu nu știu să tai. Ai băgat balanii? Eu fac cu Balanii, a băgat și balanii. Bă, da, ori mâncăm, ori nu mai mâncăm. Ia. Ne-am telefonul ce curau costuri. Au. Sus cu două costuri. Oprar, babă, de asupra te filmează. Hai mă, taci din gură, că eu știu să filmez. să telefonul, nu habit. Ca să vadă, mă, frumos, ia uite. Aici, așa de departe. Mâncăm tot ce băgăm. Tot ce găsim. Uite, mâncăm tot ce băgăm, mă. Ia să vedem. Băgăm în gură. Mâncăm tot ce băgăm, mă. Prieteni, astăzi nu mai luai pastilele. Ziua asta, băui doar apă cu lămâi. Astăzi. Da. Și acum baștor. Bravo. La dietă, băiatul ăsta e la dietă. M-am întâlnit că m-am gândit. Când capul ăsta e barul ăsta, care m-a atunci la video. Cine să tăiască? Asta Să tăiască. Hai, de. Cine să te tăiască? Îmi dă cu apa, pandă. A, gălioi. ce e bun? Mamă, bun. Papo pe îngânai la șu. Bai, gustos. Bagi că joie că duci. Ha. Eu te fac. Dar sunt... Super. Jean de lucie. E în pat, se enervează. Bunicul e în pat. Auzi, am mâncat și o pabai, și o înghețată, și un măr. Ia, ziceți, dă analiză. Da. Nu e bun. Nu e bun. Mai pune una.
Mâine. Gata, Denisă? Mâine mai filmăm. Uitați-vă, prieteni, cum arată pinăuntru. Vedea, Didu mă, Uite, prieteni, vedeți? Este siropat bine. Să nu pic acum. Are sirop. Pâinea nu rămâne așa urâtă. Pâine, prieteni. Pâinea din Este blat. făcut din pâine din blat. Na, că a văzut prieteni cum l-a făcut. A văzut Vede, preparatul. Deci ok, e naș. Pe canal la Cata, promovare. Haidea. Prieteni, dragi prieteni de pe YouTube, prietenii mei, să vă abonați la Anca de la Paris. Dar acum se află la România. Aici a venit la noi în vizită, că a avut o Uite, de la- problemuță. la Și a venit la noi și pleacă la Franța peste o săptămână, două. Și vă arată acolo, prieteni, tot ce face, cum cară fiarele, cum ia aluminiu, bateriile. Să vă arată prețul, să vă arată găinile care le are pe Are piață și acolo. gâștii. Am și gâște, am și porci. Și porci, și Da. vaci. Și câinele. Acolo în Franța se pregătește brânză de porc. Și brânză de papine ai mâncat. Brânză de porc. Prieteni, să vă abonați pe canalul lui Anca. Nu mai puserăm Anca de la Streia, că sunt multe. E una Anca oficială, Anca de la Streia originală. Sunt mai multe Anci. Și așa că este Anca de la Paris. Dar ea se numește Anca. Hai, gata. Noi tot aici am zis. La Să vă revedere. abonați, prieteni, la revedere, noapte Hai, la bună. revedere. Noapte bună, prieteni. Dar la